Bună ziua! Domnul consilier, așa cum ați luat la cunoștință, prin invitațiile transmise, că sunt e-mail-uri și pe site-ul primării, a fost convocat cu scop dispoziție 170.000 din 20 ianuarie 2021. Prin consultarea Curții de Prezență, rezultă că suntem majoritari, fiind întrunit cu vorumul prevăzut de articolul 139 și 134 al mea 3, litera de legendă 2019, o doar administrativ, modificări de către ulterioare, de pentru care vă rog să-mi permite să dau citire proiectul de hotărâre prevăzut în urmea de zi a ședinței. Articolul numărul 1. Aprobarea procesului verbal a cerului ordinare a Consiliului Local Corțeni din 2007-2021, respectiv 2007-2021, rândul secretar general comun. Articolul 2. Celelalte care urmează sunt inițiate de domnul primar acum Ioniță Cătălin. La articolul 2 avem așadar proiectul de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local de venituri și cheltuieli de anul 2021, segmentul 3 și 4. Articolul numărul 3. Avem proiect de hotărâre privind aprobarea reportării contravalorii călătorii pe mijloace de transport ale personalului didactic și didactic auzat de la Școala Gimnazială Scorțeni în luna august 2021. Articolul numărul 4. Avem proiect de hotărâre privind aprobarea deviziului general al experimentare cu apă rece a Comunei Scorțeni de Zbacău, faza SF și a indicatorului tehnico-economic. La articolul numărul 5 avem proiect de hotărâre privind numirea UAT Berej Bistrița. În calitate de membru al Asociației de Dezvoltare Intercomunitară Bacău, ADIM, și modificarea actului constitutiv și statutul acesta. La articolul 6, peste ordinea de zi, avem proiectul de hotărâre privind aprobarea de lege generală actualizată conform OG-ului 15/2021, la proiectul modernizare a sistemului de iluminat public prin creșterea eficienței energetice, aportul de iluminat și prin gestionarea inteligentă a energiei electrice în infrastructura de iluminat public din Comuna Scorțeni de Bacău, faza DAME. La articolul numărul 6 avem diverse întrebări, interpelări, informări, la reprimare și conținut voluntar. Doamna Președintă, cuvântul la vot, ordinea de zi. Cine este pentru? Inclusiv cu suplimentarea de ordine de zi. Deci votăm și suplimentarea. Se abține cineva? Împotrivă? Nu, nimeni. Trecem la articolul numărul 1. Aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare a Consiliului Local Scorțeni din 29-7-2021 și din 26-8-2021. Discuții? Se înscrie cineva la cuvânt? Supunem la vot. Cine este pentru? Deci toată lumea. Proiectul de, articolul numărul 2. Proiectul de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local de venitul și cheltuieli pe anul 2021 pentru trimestrele 3 și 4. Se înscrie la cuvânt? Zafirescu Măriță. Pacău Adrian. Cipcă. Ondre. Da. Doamna Vădadă? Da. Pe dumneavoastră și aveam întrebare când ne-ați sunteți în domeniu, prin compartea mea specialitate. Venitul din vânzarea unor bunuri din domeniul privat, și rezultă suma de 27.000, da, sunt banii care s-au încasat din vânzarea concesiunilor, ceea ce ați aprobat dumneavoastră în Consiliul Local. Am înțeles, am înțeles. Mai avem aici alte servicii în domeniul culturii de 2.000 cu minus și 2.000 cu plus. 20.000. Deci 20.000. 20.000. Domnul primar, la începutul anului, a pus în bugetul local 20.000 pentru muzică și dansuri pentru copii, pentru elevii școlii Scorțeni. Acești bani nu s-au folosit pentru că nu s-a mai făcut nimic. I-a luat de acolo 20.000 și dă la susținere culte, la biserici. Biserica
Scorțeni 10.000 și Biserica Grigoreni 10.000 pentru să termine casele mortuare. Am înțeles. Da, nu știu, au mai fost 2.000, nu? Semestrul trecut. 20.000. În parte. Nu, am dat 30.000, au fost câte 10.000 pentru fiecare biserică. Da, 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 da. Și 10.000 a mai fost o sponsorizare pentru Biserica Florești cu destinație specială. Deci... Am înțeles. Toți au primit 10.000. Da, și acum acum scrie 20.000 pentru fiecare. Deci acum 20.000 pentru fiecare... 20.000 pentru Grigoreni și Scorțeni, 10 și 10. La Florești nu mai dă. Deja au terminat, am înțeles, casa mortuară este finalizată. Mai avem drumul și poduri? La drumul și poduri, 113.000, este hotărârea de guvern 192 pe 2021, recent, acum dată. S-au alocat sume din fondul de intervenție pentru calamități, iar Primăria Scorțeni a primit 113.000 în trimestrul 4. De asta am și specificat în raport trimestrul, și trimestrul 4, pentru că banii vor veni în luna octombrie. Banii nu sunt veniți, nu sunt primiți în cont. Dar cei de la finanțe au solicitat ca să rectificăm bugetul, să trecem suma acum. Să nu mai facem o altă rectificare. Mai avem alimentare ca apă, cum la Scorțeni, asta prevede ceva pentru proiectul care este de acordare pământului la apă sau e o cheltuială prevăzută pentru... Este pentru proiectul de alimentare cu apă, ceea ce domnul primar în bugetul inițial ați prevăzut și dumneavoastră alimentare cu apă în satul Scorțeni. Deci mai am o restanță la factura de la studiu de fezabilitate undeva la 4.000. Ar mai costa studiul geotehnic, este undeva la 1.000 de lei pe kilometru, fără TVA, sunt vreo 23 de kilometri, se duce undeva la 28.000. Mai este consultanța pe achiziție publice, undeva la 25.000 plus TVA și estimativ la 9.000 niște planșe care le fac cei de la topul sistem, în tabulări. Da, scheltuiel pentru proiectul. Cheltuiel, da, pentru ca să putem depune la București, pentru finanțare. Am înțeles, am înțeles. La nomenclatorul stradal, dacă mai e aici o sumă... Nomenclatorul stradal, domnul primar, a prins un 10.000, cu toate că... Nu știu dacă este dată hotărâre cu... Nu s-a finalizat. Tot dumneavoastră o să finalizați printr-o hotărâre de Consiliu. Da. Asta. Doamna, Patru? Vă duc la de 10.000 de lei. Asta înseamnă că nu ne cumpăm banii care i-am... Da, în trimestrul 4, la salubritate, aveam prevăzut undeva la 50.000 de lei. Factura pe lună vine undeva la 33.000, 35.000, deci 10.000 am pus așa ca să mai lungim, să zic, în două luni, dar nu mi-ajunge nici în luna decembrie ca să plătesc facturile. Probabil o să mai fie rectificări, o să mai așteptăm niște bani ca să acoperim suma și în funcție de facturile ce o să vină. Poate să vină facturi mai mici de acum, de obicei pe vară facturile sunt mai mari decât... La servicii și bunuri carburanți, știu că stabilisem o cotă de consum pentru toate înseamnă că nu s-au încadrat, nu ajung... Nu este adevărat. La carburant, dacă dumneavoastră știți, microbuzul școlar a fost preluat cu tot cu șofer de la școală la primărie și avem un consum de carburant pe microbuzul școlar. Nu am cu toate că nici ăștia 6.000 nu ne ajung. Ok, am înțeles. Deci am împărțit banii așa cât un pic ca să mai lungim o lună, două. O mai vedea la următoarele rectificări. Da, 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 mulțumesc. Cu plăcere. Ce plan, Ioana? Da, și avea o întrebare. Banii s-au venit de câte domn primar, niște bani, nu pot să fie atât terenul de la fără de fond. La ultima rectificare, am înțeles, n-au fost. Nu s-a putut face nimic. Nici acum n-am văzut nimic trebuie. Ar trebui și dânsul la ședințele care sunt cel puțin cu rectificări, cu
tot ce ține de partea economică, ar trebui să participe și el. Sunt întrebări la care, dacă eu vă pun dumneavoastră o întrebare sau domnului secretar, nu are ce să răspund. Nu? La fel cu materialul antiderapant. Ar fi trebuit să fie achiziționat din timp, adică să fie prins și acesta acum. Nu în decembrie sau în ianuarie să ne trezim că urcăm pe deal. Sunt funcții de care ei fac organizarea. Ok, dar dacă noi avem banii ăștia, care sunt 27.000 din vânzarea de bunurile, nu? Ăștia da, se pot folosi? Este din vânzare, dar okay. Sunt cu destinație să se ducă pe secțiunea de dezvoltare, adică pe investiții. Nici de cum okay. Investiții este teren. Pe investiții, adică la alimentare cu apă sunt puși. Iar la terenul de la Florești, nu s-au cumpărat materialul. Păi ce se cumpără materialul? 10.000 de lei sunt în buget, dar nu s-a demarat nimic. Păi nu s-a demarat, pentru că nu s-au umplut cu pământ porțiunea respectivă. Dacă noi facem gardul, apoi spune că nu se poate... Priborii nu au finalizat. Pentru că asta a fost și scopul, nu că nu a fost pământ să se pună la Florești. Hai să fim serioși. I-am dat domnului primar o grămadă de alternative, de unde se ia pământ. Sunt oameni care au pământ. Nu trebuie să-l plătească, să ducă să-l ia. A zis, lasă că vedem, facem, spune. Și după aia spunem că banii nu s-au cheltuit, că n-au avut cei de la Florești. Nu, mai trebuie o listă, două listă ce i-a stăm o listă care au pământul, dar și suntem în sfără. Domnul Cipa, acum trebuie să ne prioritizăm și noi obiectivele. Eu mă rog, domnul primar, să trebuie domnul Bundo să decomandăm un părău din mult timp. Domnul George, n-aș fi de acord. Prioritizarea înseamnă că la Grigoreni, decât îmi aduc aminte, a fost locul 20%. Ce-a fost? Puterea, nu? Păi da, noi am achiziționat banii, vă puteți să faceți același lucru. Bine ați pierde, să știți, dacă ea de noi schimbă, nu chiar eu am venit cu propunerea la discuția, discuția a fost cu domnul primar. Așteptați un pic, discuția cu domnul primar a fost. E nu, nu a mea, a mai multe ori. Din tineri și din toți care țin să facem acest teren. A fost să nivelăm, să aducem pământ. Acolo trebuie adus pământ să-l nivelăm. Cu ce a fost și ce s-a putut, am fost cu lopeți, am fost cu ce s-a putut și am nivelat o parte din teren. Dar mai trebuie nivelat, ca să putem să ne abținem. Înțeles, dar materialele le puteți lua pentru ce se întâmplă. Și unde le ținem? La primărie? Nu le lăsăm acolo pe teren? Noi unde am ținem? Eu vă întreb, le las pe terenul de fotbal? Vă dat un sfat, dumneavoastră faceți un credit, o să pierdeți banii, pentru că direct cu fiecărului, noi cheltuim și o să pierdem banii dacă domnul primar, într-adevăr, chiar nu vrea. Pentru că eu la concluzia asta am ajuns. Atâta timp cât nu trebuie să facem altceva decât să aducem pământul de la oamenii care pur și simplu îl dau. Ia-l-o. Nu trebuie să cumperi pământul. Pur și simplu utilajul primăriei, escavator, auto-utilitar, cu ceva combustibil la valva cărare. Și apoi după aia să le rezolvă. Asta prevede să suplimentăm cota de motorină a acestor utilaje. Ele deja ce-am dat noi combustibilul, îți lucră în data asta, ar fi ceva în lucru. Trebuie suplimentat cota de motorină, ca să facem și lucrul ăsta. A fost ceva pământ care s-a împărțit prin Sportec. Nu știu de unde a fost fost și ce a fost. De ce nu s-a fost de teren? Era foarte cu pietroare, ca să pe scările la revenință. Deci erau bubulaje, groșoane. Nu de cum să faci teren. Am rugat ca să-l de ei. Eu știu, am nu înțeles ce dumneavoastră. Dar eu am văzut grămezele respective care mașina mea nu se vede dacă iau așa cum spune dumneavoastră. Grămezele sunt puse exact așa cum s-a trecut când am trecut, spre clasă de la 10 din Gure. Am văzut mașina. Și am văzut stânga, grămadă, dreapta, grămadă. N-am văzut bolovan, nici mormane din, nu știu. Normal că au mai fost care ei. Și descărcat fiind, bolovanii se lasă pe margine. Adică se duc mai mult. Adică, dacă nu se vrea, să spună că nu se vrea. Domnul Cipă, țeava puteți să o cumpărați. Nu, domnul Bolotariu. Dacă vreau să nu vreți să demarați investiția, așa vă să rămâneți cu el. Unde vă depozitați? Țeava, cumpărați și materialele care nu sunt perisabile. O să rămâneți și fără banii ăștia. Nu, nu. Să ne mai dă, poate putem să mai facă. Eu ia să vrem să facem totodată, nu se poate, și la biserică. Da 10.000 de lei, sau început să construiască, mai dă 10.000 de lei. În funcție de posibilități, nu poate da. Dar e greu cu utilajul primăriei să carnești pământ pe teren, asta nu înțeleg. Spuneți dumneavoastră. La dumneavoastră vă este greu să achiziționați țeava? Dar unde cum?
Unde să pun? Cine o ia în bun? După aia să spună că să facem nu știu ce. Să să vă sunați și o răspundere. Nu e vorba de asta, mă duc. Dar dacă eu, de exemplu, dacă mă duc domn primar și cumpăr, nu? Material, cu tineri care sunt. Și-o aduc la mine. Sau la orice altcineva. Vă dați, să vă ați spune. Se poate face. Vă dați și o să vă spune. Țeava și cu tot ce înseamnă plată se poate monta, pentru că oricum nu se va face structură betonată de dimensiunea terenului. Țeava respectivă va fi înfiptă în pământ, nu? Da, ei, atunci calculăm la ce nivel ar trebui să se ajungă cu pământul, montăm țeava, se poate după aceea completa. Dar nu-i problema de completat, doamne, cum de, e problema de băgat autopiede după aia. După aia o să radă de plasa aia respectivă, nu? Când faci o manevră sau ceva, nu poți să se mai duce să facă cum trebuie. Dar nu cred că se poate băga autopiede. Cred că nu are funcționează materialul. Și așa, să o vei gasă, nu putem din depozit, cel puțin este material mai funcționat, nu mai are așa. Domnul primar, să nu cred doar de cum vă mășteaba pe pământ. Dar cred că propunerea domnului George. Mă deranjează că de aici și spuneți că primarul nu ajută. Pentru care primarul vă da banii, trebuia să ne cheltuiți. Aici e o problemă. Da, da. O să facem de reformă. Trebuie să te plici la sub minime formă. Trebuie să te plici foarte ușor. Nu? Rezolvăm cât e vorba de cheltuit cu oameni. Dar în ce știu s-o cheltuit? Eu efect de domnul. Rezolvăm, rezolvăm. Bine, eu sunt cu ei cheltuit. Dar nu mai sunt nevoie de bani, dăm la școală. Și are școală nevoie. Este o Nu, din fondul ăsta de primi, de la fondul de intervenție, de 130.000, nu se pot pune ceva bani pentru achiziționarea antiderapă? Nu, o să pensiune așa 130.000, o să ia piatră, o să facă domnul primar, deci se pune piatră pentru bunurile calamitate, care a fost stricate de la Corei. Piatră, cu budul... E gând pentru refacere, treaba. Azi, era domnul Ostima, să iei. Da, în decembrie. Când o să fie zăpadă, să zicem, o să încercăm să urcăm cu mașina la vată, cu tracțiune pe spate, să cărăm antiderapă. Când o să vrea dumneavoastră dispoziții să achiziționeze și a mai referat de la un obiect funcțional, de la doamna vice, un referat ca să se achiziționeze și antiderapa, atunci o să se ia. Până nu apare referat de necesitate, nu se cumpără. Îl faceți în februarie. Îl facem și mare, nicio problemă. Că nu mai trebuie. Atât am terminat. O să ținți tot de bine. Atunci, supunem la vot. Cine este pentru? Proiect de hotărâre privind aprobarea decontării contravalorii călătoriei pe mijloacele de transport ale personalului didactic și didactic auxiliar de la Școala Gimnazială Scorțeni pentru luna august, cu o rugăminte, fiind mai avem doar două zile. Eu aș propune să votăm și pentru luna septembrie, că anticorpuri nu sunt... Ba da, sunt ce se modifică, doamna? Păi, pe august sunt voi. Da, tot aceeași treabă, tot trebuie vota. Dar, domnule, noi votăm aici persoanele și suma. Decontarea contravalorii, că-i 2 lei sau că-i 200 de lei? Păi după aceea să știe și tu și eu și eu. Dar și ce dacă, doar nu luăm legal, nu luăm ilegal, doamnă. Eu nimic nu vreau ilegal. Dar tot ce mi se cuvine, vreau. Ca să nu mai apărăm cu încă un proiect de hotărâre în ordinea de zi, luna viitoare. La asta m-am referit. Sunteți de acord cu suplimentarea aceasta pentru două... Pentru luna septembrie. Deci, inclusiv pentru luna septembrie. August.
face septembrie. Nu, ca să știu cum. Da, da. Pentru? Da. Împotrivă? Nu. Pentru. Eu mă abțin. 12 pentru, pentru abținere. Proiect de hotărâre privind aprobarea pedisului general al proiectului alimentare cu apă rece a Comunei Scorțeni, faza SF-urilor. Se înscrie la cuvânt? Cineva? Putem trece la vot? Cine este pentru? Ha? Da. Proiect de hotărâre numărul 5. Proiect de hotărâre privind primirea OAT-ului Bereș Bistrița în cadrul Asociației Adică. Și automat se modifică și actul constitutiv, că mai apare încă un membru. Aici... N-avem ce vorbim. N-avem. Dar nu ai cum să-i primești. Nu avem ce credere la urmă. Cum alții ne-au primit pe noi, trebuie să-i primești. Cine este pentru? Deci probabil în unanimitate. Da. Da. Proiect de hotărâre privind aprobarea decizului general actualizat conform Ordonanței de Guvern 15 pentru modernizarea sistemului de iluminat public. Aici, dacă... Dacă sunt ceva cu... probleme. Da? Da. Se scrie la cuvânt, Faraon. Doar o întrebare. Patcău. Nu știu ce prevede, adică nu știu ce prevede. Vreau să spun că de la Soarea Vrabă și până la Trofim, partea dreaptă prin cobor la vale, plin de copaci. Deci becurile cele consumă degeaba. Eu fac naveta plin dimineața la 5:30 de acasă, deci e întuneric, beză. Da, s-a mai făcut. Ori proprietarii de cine e acolo, Ion Cojocaru, și mai la vale, nu știu, acum e terenul, ori dacă nu, nu știu, de la primărie sau ăștia cu iluminatul. Strada care ai scris tu din fața ta, acolo nu este linic de curent. Am trimis echipă și a zis că trebuie să facă linic. Nu este linic și ei n-au voi. Tot cu eu nu trebuie, dacă... Nu, sau o firmă automat pe bază de proiect. Și în momentul în care ai făcut proiect, puteți să explică... Trebuie, da. Nu poți să faci, explică-ne linii. Da, și nu. La iluminat, de făcut. Exact, investiții trebuie. Deci trebuie la început. În fața ta, vis-a-vis. Ai zis că este o uliță unde sunt copii. Un bec pe stâlpul de lângă nu se poate pune? Păi au venit și au pus. Dar e vorba toată ulița, nu, zona aia din vale. S-a mâncat. Deci eu i-am trimis toată ulița, să pună din vale până în deal. Și au zis că nu este fir. N-au chiar dacă stâlpul lângă biserică, dacă nu este suficient, dacă pune un bec cu lampă verde, luminează. Păi ăștia când vin acum și fac, nu mai pot să vină. Poate o să vină tot sau. Da, mă, dar nu știu. Accesul auto și pedonale este foarte greu, poate ar trebui să facem. Păi de asta s-a luat piața, acum a spus de ce se facă și când începe. Da, discutăm la adres. Cred că are nimeni nimic de obiectat la devizul ăsta general. Sunt niște cheltuieli. S-a mărăsit, dar nu e ordonanța de curent care s-a modificat acum. Deci proiectul este votat în Consiliul Local mai de mult, dar acum automat, dacă s-a modificat legislația, clar că trebuie. Asta trebuie să văd. Deci eu am votat mandatul. Da. Deci proiectul e efectiv, fizic, doar schimbarea lui. Doar nu e
de ce s-a întâmplat? Cei care au venit și au ofertat de exemplu, cu 1 000 000 de lei consultare, și au ofertat cu 900 de mii de lei, statul le-a dat posibilitatea, prin datorită creșterii prețurilor și așa mai departe, să vină să oferteze la suma maximă, să-și facă actualizare. Ok, am spus. Dar, informări ale consilierilor, ale cetățenilor, ale... Cui doresc? Cincă? Dacă că punem și pitanților. Măgerescu? Domnul care aici. Da. Haideți să lăsăm pe domnul să deschidem. Da, da. Să vă spun bună ziua, mă bucur că v-am cunoscut. Voiam să mă întâlnesc cu dumneavoastră pentru că am o problemă care trenează de zeci de ani de zile și nu și-a găsit rezolvare nici la momentul actual. Despre ce este vorba? După cum știți, prin 88, sau poate ați auzit, că sunteți tineri unii din dumneavoastră, prin 88 s-a construit o fosă de către primărie, undeva mai jos de poliție, acolo, în pantă. Deci, acea fosă are o scurgere, scurgere care se amestecă cu apa de la izvor de acolo și astfel se antrenează mizeria, curge la vale, ajunge într-un șanț, la șes, unde are casă, unde au casă să o primești. Cât a trăit socul meu, curăța acel pârâu ca să evite ca mizeria să urce la fântână. La momentul actual, am încercat și eu să fac această activitate. Să vă spun, de-a dreptul, e scârbos. Curăț, vine mizeria din deal, se îți umple iar șansul, n-ai unde să arunci, că eram nevoit să arunc pe mal și probabil din dumneavoastră ați văzut că de multe ori găseați pe mal, era acea dâmbă de mizerie care scădea din șanț. Pe lângă faptul acesta, te stropeai, te stropești cu mizerie, îți sare pe față, pe haine, pe haine nimic poți să le mai speri, să zic așa, la un loc celălalt trebuie să-i speri separat și tot inconfortul ăsta, să-i spun acum. La început am încercat să rezolv problema mea. Am fost la primar, mi s-a promis că o să se rezolve, că n-am prins în buget, că o să prindem la... Deci am măjir din astea, așa, să le spun direct, simple. Ca după aia s-a schimbat primarul, a venit altul și tot așa luam de fiecare dată de la capăt problema și să nu spun că același lucru, cum povestea și socul, câteodată era satisfăcut, vai, de când s-a schimbat primarul, s-a fost primarul Popa, ăsta mi-a zis că gata, mi rezolvă problema. Bineînțeles că era sâmbăta cu apărere. Nemulțumit, cunoscând și legea, să spun așa, într-o anumită măsură, nu spun acum cu zile, nu știe totul, v-am reclamat atunci. Am început să reclam, într-o parte și în altă. Și probabil mai mult prin asta mă cunoașteți, că sunt acea persoană care a reclamat în atâtea locuri se găsesc o rezolvare la acea problemă. S-au dat amenzi la primărie, mai multe amenzi, acea valoare cu banii aia se putea face canalizarea aia de nu știu câte ori, dacă se voia. Simplu și eficient. Am venit la dumneavoastră să vă rog frumos și eu știu, dacă puteți să-i emiteți o hotărâre de Consiliul Local sau cum știți dumneavoastră că aveți organizarea, nu mă amestec eu,
vă cer în numele oamenilor de acolo, nu numai eu. Dacă vreți, vă arăt o înregistrare trimisă de cineva pe WhatsApp. Oamenii cum strânși acolo, ei au filmat și ei vociferau acolo, în plan secund, deci se vede atitudinea oamenilor referitor la ceea ce este acolo. Să găsim o rezolvare la acea scurte. O rezolvare care, din punctul meu de vedere, este simplă. Nu trebuie să fii mare gospodar sau mare arhitect sau eu știu ce meseriat, ca să dai seama că, trebuie să se scurgă undeva aia. Să nu se scurgă, să nu provoace disconfort pentru cei pe care, lângă care trece. Pentru că, nu numai mie, dar la toți cei din zonă, dar oamenii nu știu să se adreseze sau pur și simplu se lasă lihamite. De la început mi-au spus, domnule, n-ai să rezolvi nimic. Și într-adevăr, uite, spre surprinderea mea, eu n-am crezut, credeți-mă, eu am fost convins că, o să rezolv, n-am 2, 3, 4. Eu n-am rezolvat nici acum și văd că bat pasul pe loc. Ar trebui ca acolo. Am încercat cu primarul, i-am zis că, domnule, puneți o țeavă, când s-o înfundat acum. Ca să vă spun ce discuție am avut cu dumneavoastră. Puneți o țeavă, care se cere la, nu țeavă din aia care a fost dumneavoastră. Și i-am dat un mesaj, dacă vreți, domnule, și citesc, în care i-a spus și am mulțumit frumos la oameni. Zic că ar fi păcat de muncă și de oameni, ceea ce am făcut aici. O zis că nu are țeavă, că aia costă vreo 100 de milioane și eu n-am bani. Dom'le, nu costă atât. Eu m-au oprit la Bastion, la Mărgineri și am și făcut calculul. Costă 1300 de lei. Zic că, băi, nu că n-am contabil aici. Dom'le, n-aveți contabil, vă dau eu bani. Vă plătesc că nu mai puneți o să fie treabă bună, că zic, ați făcut șanțul ăsta și să fie treaba bună. Nu că nu pot să iau bani la dumneavoastră. Vi dau un frumos atunci, dacă o să nu poți cumpără țeara. Când vi dau un frumos și îmi dați când vine contabila. Am fost un frumos. Nu mai să găsesc pe normal. Nu s-a dat, ca după aia la o luni de zile, știți că s-a spart acția. Aia a ieșit mizeria aia acolo, așa afară. Normal, a făcut reclamație. Bă, dacă așa nu vrei, așa nu vrei, așa nu vrei, a făcut iar plângere. Iar au venit cei care au venit în control. Ce măsuri au luat, nu știu, o să mi se comunice, urmează că n-am primit răspunsul, dar v-am spus, eu de la început am dus o rezolv problema pe calea mea și vin la dumneavoastră și să-mi spuneți dacă puteți sau dacă nu vă gândiți și eventual găsiți pe parcurs o soluție, să ne întâlnim acolo, să vedem, eu de-aia m-am gândit, un specialist, da? Luăm un specialist, așa e cum faci și ceva în casă, la casă. Vrei specialist, eu știu, îi spui, bă, chiar îți spune, se poate așa, se poate așa, se poate așa. Și găsim o rezolvare. Eram dispus la orice. Și n-am găsit rezolvare la acea scuze. A doua problemă care o am eu, deci am zis, vă gândiți și, eu știu, mai bine o dată sau... Vă am putea să vă răspundem acum ce este la problema asta. Nu știți de ce e vorba. Deci, ce gospodării de se vește această fosă? Acea fosă e a primăriei. Ce blocurile, ta. Nu știu ce ne spune acolo, dar un singur bloc în fost acolo. Ca idee, din fosa n-ar trebui să aibă scurgeri nicăieri. Ar trebui nicăieri. De ce părâul nicăieri? Nu ar trebui nici o țeavă nicăieri. Oriunde te duci la medie, nu-ți dă voie să descarci fosa, oriunde fi. Bravo! Ca idee, ar trebui să fie vidanjată de o firmă care se ocupă cu aceste lucruri. Dacă e furare, e mai periculoasă problema, pentru că practic nu e furiază nimic, dacă nu spune că la ea se scurge tot. Păi da, la mine se scurge minierea. Adică pentru că nu scurge minierea. El nu ar trebui să minierea scurge ca ca în gelimele filtrate. Pentru care, domnule, nu știu, deci acum când au venit cei de la Garda de Vedere și Culatele României, eu am fost cu dânsii, nu știu, m-ați văzut, au controlat stația de curare toată. Într-adevăr, în stația de curare n-ajunge grosierul, nimic. Deci nu ajunge. Și probabil se infiltrează prin altă parte. Dar dumneavoastră
dumneavoastră, spre exemplu, vreți ca să nu mai fie țeavă deloc? Sau că țeava care este pusă este o țeavă de asta groasă? Nu știu, că nici eu nu sunt specialist. Așa. Deci, 110 de plastic. Dumneavoastră, ca să fiți în regulă, ați vrea o țeavă de... Nu că vrea eu o țeavă. Vreau să găsim o soluție împreună. De aia eu am încercat cu domnul primar. Mergem la să ne vorbim. Da. Să vedem, hai domnule, să găsim o soluție și un specialist, un meseriat. Pentru că acea scurgere, deci... Este pur. Noi ne ducem la un moment dat și, și la WC-ul. Dacă trage apă, odată zi sau de două zi, vezi ceva. După aia vezi numai apă cu goală. Da. Ei, bă, ia țeava curge permanent acolo și poate în momentul când ne ducem noi acolo nu găsim. Dar când ne ducem după aia, găsim. Dacă vrem, într-adevăr, să vedem ce curge acolo. Păi cei care au venit... Deci, ce-ar vrea dacă țeava așa? A zis că dumneavoastră s-a făcut, s-a realizat, s-a terminat. Pentru că nu mai este pe partea dumneavoastră de șans, este pe cealaltă parte, pe partea dreaptă, cum te duci la deal, și nu mai este la dumneavoastră șans. Dar capătul țării vine și se scurge tot în pârâu, sub pod, dacă vă apărăți capul. Da. Acum nu știu ce... Dar ei au zis că totul s-a rezolvat cu dumneavoastră, nu știu ce e de făcut, sincer. Da, domnul Căleași, vă spuneați, dumneavoastră, cum ați vedea lucrarea? Cum ați vedea... Să fie, dacă e o scurgere, să fie făcută temenie. Soluția care ce ar trebui făcută în concret? Domnule, dacă țeava aia, dacă eu de 10 ani am făcut plângeri și dacă în atât a stat toată lucrarea, nu vi se pare că cam puțin, cam... Nu, eu nu știu situația. Dacă era pentru atât, cumpăram eu țeava. Ales m-am angajat să cumpăr o țeavă mai mare, 20 ceva. Dacă era pentru atât, o făceam. Să fac o scurgere de unde să nu mai iese mirosul. Ca scurgerea e bună. Practic, să fie scurgere. Vietanșă. Da, pentru că mi-au cerut aia care au fost. Să fac o gură de canal, de vizitare, sau cum se cheamă aia, cum mă pricep la termenii așa. Să fac o gură de vizitare. Să fie canalizare în adevărat sens al cuvântului. Nu cârdeală din asta. Și acum curge pe, efectiv, pe sol? Este o țeavă mai mare, de 110, cum zicea, de plastic, care curge aproape de părău, dar nu că s-a venit de părău. Nu vine la suprafață, nu l-am văzut-o, de câte ori a fost, am văzut-o la suprafață. A fi venit seara, dimineața, la prânz, știu eu ce știi când. Deci se scurge acolo, dar fiind fosa, dar fiind fosa sus asta care a făcut-o acum, deci acolo vine pur și simplu numai apă, un firicior de apă. Care, și dânsii de la apele române și de la Garda de Medie au zis că este un izvor, că a fost și la Budăi sus, lângă fosele astea, cu care două sunt deratizate, deja nu mai funcționează la vechi și doar asta ecologică. Au zis că este și un izvor de miroase a surf, miroase a surf. Este un izvor de surf, totuși, un miroase a... a urina. Da, au zis acolo lângă Budăi ăla, între fosă și fostul Budăi, izvorul ăla de acolo sus, că s-a uitat. Ia curge în misie, curge, cum să zic, dacă se vrea să vă spun, deci nu ia un timp, aia curge permanent, zi de zi, sigur, normal că când ne ducem cu ochiul liber sau la prima impresie așa, mi se pare că nu ar curge. Dar dacă mergem să facem din șans de acolo, să vedeți ce mizerie este. Care de acolo vine, când vine în altul. Se vede când ați gunoaie din Brău, asta nu se vede. Nu se gunoaie. Nu. De acolo nu e... Domnule, găsit o fată de mijloc în care să nu fie indicat că zicea să este o țeavă, că zicea și colegii. Deci la o stație de furare nu are voie nicio scurgere să fie ordonată. Deci o fată de mijloc să fiți mulțumit și dumneavoastră, asta aș vedea eu. Dar nici să nu implice primăria, că vine altcineva cu o plângere și zice că am făcut o scurgere într-un pârâu și vine iarăși, a primit românică. Eu am venit deja deci, ideea este, trebuie să fie legal, dumneavoastră. Să fie legal, asta este ideea. Eu am înțeles, deci am înțeles. Domnul ar vrea ca să nu mai fie scurgere din loc acolo în curat. Păi, dar nu-i dai din loc. Așa, nu-i dai din loc. Dacă nu-i dai din loc, nu-i dai din loc. Da. Dar dacă este stație de emulare... Dar dacă nu-i dai din loc, nu-i dai din loc. Păi, nu-i dai din loc. Deci, domnul, nu-i dai din loc. Deci, domnul, nu-i dai din loc. Deci, domnul, nu-i dai din loc. Dacă nu-i dai din loc, că ia din loc. Dacă nu-i dai din loc,
funcția lor. Dacă este stație de epurare și pus în funcțiune, stație de epurare să susțin. Și aia de epurare trebuie să fie undeva ceva, dacă e stație de epurare. Dacă trebuie să fie scurt, dar... Au și ăștia de la Cumaie, noi văd când epurează. Da. O să demarăm, eu mă gândesc așa, că primăria o să demareze cu o firmă specializată să vină să se facă efectiv, domnule, constatarea asta este, asta este soluția. Cu toate că la stația de epurare n-are voie să curgă fițeava. Atât. Deci, curge apa care, într-adevăr, nu este potabilă, dar este apă limpede. Deci nu ar avea voie să... Acum mă gândesc... Dar mă gândesc la altceva. Dar dacă în țeava asta care a fost pusă din primărie, poate să bage cineva, pentru că trece și la Alexandru, prin grădinița, va care ești pe timp. Așa și va lăsa să fim acolo, deci nu are cine să se bage. Acolo poate ce ești poate cu moaile care le arunc oameni, acolo le arunc prin râu. Bă, legat, poate cu moaile, poate prostit să arunc, eu știu foarte bine izolat. Pentru că am trecut de sute de ori la pești de acolo și am văzut cine arunc și când arunc, le arunc acolo prin râu. Eu știu exact. Ce arunc de prin grădină, ce culege, toată, dar nu-i de rapă, poate. Dar nu mai din așa, chiar și din casă. Dacă se scurge apă, să se scurge, frate, de la o baie, dar trebuie de la o cadă, de la o ghiuvetă, da. O să mai vină în control și să iau doar de coasă. Asta m-am întrebat, că de cine este apă din Bărău, m-am întrebat pe mine. Dă-mi tăcut, de ce nu este în secetă? Pentru că toți sunt care au lacuri, am zis că dacă fac un control, toți care au lacuri, începând de la tine încoace de vin, sunt atâția, n-au niciuna autorizație. Și au zis că se bagă pe autorizație. Cine are autorizație? Și în deal, și în vale, și pe partea ta, și pe partea de-a ta. Eu zic, nu știu cine are, nu mă interesează, nu trebuie. De cine are Părău apă? Că dacă Părău ar avea apă, s-ar curăța, n-ar mai... Dar apă nu este nici pe Părăi așa ăla, așa că... Nu, dar tot vorbim de gunoaie, tot același sistem, tot acolo să spun. Și numai alea care dă omul și aia care vine de acolo. Nu e mare diferență. Da, asta e. Deci, ca domnul Plecic, cred că mulțumim cum a zis dumneavoastră. Și am întrebat o firmă care se expertizeze și care vreau să facă analize apre care curge din stația de curare. Și se dă o soluție, că numai așa nu avem ce soluții să dăm. Trebuie să fie o canalizare, așa cum trebuie, ca să nu dăm de niște seama e că se rau. Și în iunie, ea deja era spartică și deasupra peste pământ. De-aia spun că nu s-a făcut treaba bună. Că mai este o chestie cu Părău ăsta. Ceaba unui face curățării, îngrijit, dacă cealaltă de la deal, nu că vine apa mare, da. Poate cum mai de mărăs. Nu avem treabă cu Părău. Păi nu, acum o să vă rău. Și până în vale, eu nu vorbim de pe cealaltă, de șanță. Dar știu tu, am unii, zi, dar dacă nu mai știu, vorba ce nu mai știu nimeni, da. Vorba din canalizarea aia, de țeava din care vine din deal până la Părău. Atent, eu nu avem treabă cu Părău ăia. Eu nu avem treabă. Eu mi-aduc tot aportul, dacă vreți, așa, pentru respectarea legii, eu sunt... Noi v-am ajutat, dar spuneți-ne cu ce, să dăm o hotărâre... Nu-i vorba de hotărâre, vorba că acolo... Și putem face noi ca organ de generativ. Deci, venit țeava aia, spuneți că am pus-o pe la deal. O venit o săpat cu tractorul ăla. O săpat cu tractorul ăla și așa au rămas pe fundul șanțului, că doar... Da, când au pus seama aia, au bănuiesc că au împins pământul pe seia și de aia s-a și desfăcut, eu cred eu. Că fundul ăla nu era drept când au pus seama. Seama aia fiind subțire așa. Normal. Păi cei de la firmă care au venit și au pus seama automat, le-au cerut lui două rote și un hârlet și au plecat cu... N-au venit cu nimic. Și hârletul... Și lucrarea aia ține, că doar contractul nu face domnul... Nu, face primul.
Dar nu a fost făcut nici de mine, nici de dumneavoastră. E o firmă, e o firmă respectivă. Păi... Da, dacă domnul solicită o țeavă, îi duce o țeavă și o pune în grăzul. Adică nu i-a fost efectiv, că asta nu, începe să mă de asta s-au dus aici, da.
acasă, o să lăsați și la colegi și la spățeni, ca să îi dau soluția astăzi, să vedem dacă este mulțumit. Să vă rog să mulțumit din partea noastră. Să lasă la cruce acolo. Cine mai era? Doamna Anuța. Eu aveam o întrebare către domnul primar, domnul primar, dar văd că este nici ar, nici curasă, nici tura trecută. Am trecut o cerere, acum 5 luni de zile, care dumneavoastră nu mi-a dat niciun răspuns. Cerere? Da. Nu e normal ca în 30 de zile, eu așa știu. Și neastră. Dar am bugetul la bine, să vedem. Așa. N-aveți un număr acolo verificat. Bine, asta aștept. Mai am persoane care mă întreabă că este aproape un an de zile când pe 8 luna viitoare, octombrie, de când domnul Rotariu a postat pe Facebook, citesc exact ce a postat, asfaltarea drumului din comuna Scorțeni a fost o promisiune făcută de primarul Anton Cătălin cetățenilor. Astăzi facem primul pas, aduce la îndeplinire această promisiune prin proiect aprobat pentru asfaltarea drumurilor. Persoanele mă întreabă foarte mult, mie le zic că-s consilieră și știu de ce nu s-a făcut asfalt, care să postează, să spunem, facem, felicitări, bravo, nu se vede nimic. Deci, nu știu cine mi-o poate da, domnul Rotariu, domnul primarul este, a adus în ședință... Doamna Vicilor poate... Dar nu depinde de doamna Vicilor. El trebuie să s-au dus și au semnat, da? Și urmează ca să vedem ce... Cum? A intrat la licitație. A intrat la licitație, s-a semnat și... Oricum, anul ăsta nu. Poate la anul de toată. Pentru a... Poate la anul de toată. Care am întrebat și eu pe cineva, dar nu mi-a putut da răspuns. Cât durează acel proiect după licitație? Și mulți mi-au zis, sunt că vreo 2 ani de zile. Mai treci două mandate. Dar asta este procedura legală, nu ai ce-i fac. Eu v-am explicat și data trecută și repet. În campania viitoare electorală, nu am mai trebuit iarăși asfaltare. Deci următorul primar să vină cu asfaltare. Ne mai certăm alea ca atunci, n-a fost ne mai certăm, nu o lăsăm mai. O să asfaltați și... Cine mai este? Da, mai este codul la Isla, doamna Neu, poate știe el. Trebuie făcut, nu știu, s-a dus vreo 5-6 bărne, deci noaptea este foarte mare risc de a trece, dar nu se poate, deci eu circul pe acolo, seara, noaptea nu mă pot duce. Deci, chiar dacă nu este gata sau ceva, dar punem un om care știe să cioplească, facă niște bărne. Nu, trebuie să se spune, să facă ceva. Gata, dar am interesat să văd acum acolo drago, să vedem ce facem, să vedem cum va pus deja pec sau un salcun, să vedem ce ne spune. Dar la primarii mei este drujbă? Este o drujbă la primarii? Și cu drujba se face, cu drujba se face. Deci după noi ar primarii, doi trunchi de copac, 5 milioane, așa și cu drujba tăiați? Se face, cu drujba se face. Nu, că podul e făcut din lemn. Din bărni. Deci din bărni. Și să lipsească bărni și nu... E mare distanța. Distanța este foarte mare, deci trebuie. Dar e cam de cea noastră, pot. Mai mult. Acolo sunt stâlpi de bărbări iluminate, sunt stâlpi pot. Îți spun să ăștia stâlpi, dar este chiar și din, cum să zic eu, cu s-au pus bărbări și să-i pui, rămasă pe locul, pui piciorul, pui, dar nu pui din pui cumva. Chiar vreau să mergeți la fața lor, când de ce e acolo. Solicitația, când erau cu bărni, acum avem materiale feroase, avem alte posibilități care le putem face cu trai. Păi așa trebuie, da? Păi veniți cu propunerea, doamna, la domnul primar, să aloce în buget o sumă pentru acel pod. Simplu și vă votăm. Nu pot acel la vreo de acela care-i făcut. Facem sclep până în vârful de alu. Având în vedere că mi-ați pus întrebarea direct privire la asfaltarea drumului, v-ați lămurit, vă lămurit doamna Vice, în ce stadiu este proiectul? De așteptat. La licitație mai durează un an la licitația și nu... Mai durează un an? Cât de mai durează un an? Cât de mai durează un an? Pentru că ești foarte mult
Păi trebuie să faci și de asta. Păi nu, dar nu fac eu, dar eu da. Toți trebuie să depunem unde să contribuim la luna asta. Punem, dar odată ce se vorbește și se pune tu să o aprobați proiectul pentru ascultare. Nu vreau, băi, eu din 8 septembrie sunt dată. Să aduc și o completare referitor la această zonă, doar trebuie să vă gândiți în felul următor. Când o să vedeți utilajele pe drum, atunci se asfaltează. De ce vă zic? Pentru că noi, gaze, avem de pe timpul domnului Calinciu. El a fost primul care a inițiat și tot a dat-o cu gaze. De ce vreo 30 de ani, nu mai bine. Și asfaltul, la fel de vreo 20 de ani. Adică, sunt proiecte de durată, care practic se actualizează, se reactualizează. Toate cerințele care le-am tot cerut eu. În fiecare ședință m-am zis, de lista de investiții, de abonament, nicio rezolvare. Nu știu. Pentru că sunt niște articole care pune, se pun la dispoziție, nu sunt mânează. Păi asta vreau să vă cer, dacă doamna contabilă din față s-a întâmplat problema. Păi nu dumneavoastră vreți acte din primărie care dumneavoastră o conduceți, trebuie să mergeți să le vedeți. Vă pun la dispoziție, nu trebuie să rămâneți acasă dosarul atâta cu dosarul atâta. Lista de investiții care trebuia să o vedem după ce a fost aprobat bugetul la începutul anului. Trebuia să o vedem primărie. Domnul Zoe, ce ați vrea să spuneți? Lista de investiții. Este pentru că planul care a fost în dumneavoastră m-a întrebat care s-a făcut când s-a dat proiect de hotărâre în ianuarie s-a dat. M-a trimis adresa acasă și m-a spus care este planul de achiziții. Este un plan de achiziții. Este unul al bune. Doar ce e utilizat în care se spune ce se cere în planul de achiziții. Eu nu vă rog să vedeți la raport. Dacă ai așa. Compartimentul achiziției vă stă la dispoziție și vă pune la îndemână tot ceea ce vreți să știți. Asta vă rog. Mai mult nu pot să spun nimic. Referitor la plasa care a fost selectată pentru locuitor. Dacă strângerea greșelului nu arată selectată. Există o anumită frecvență cu care se ridică, tot ce va trebuie să ridică. Am înțeles că cam la 3 săptămâni am încercat cu ei. Domnul primar a zis că ar trebui la 2 pentru el. Alții au zis din capătul din sânt, au zis că ajunge la 3. Acum pe 5 strângem din nou. Ideea mea ar fi în felul următor, dacă vrei să o puneți în practică. Zi, dacă e bun. Cei de la Dumnezeu, din ce știu, vin odată pe lună și iau plasticul și odată pe lună iau plasticul. Au anumite date stabilite. Ei, înainte de data aia stabilită, dacă ei nu merg prin fiecare parte, cum merge cu cealaltă parte, dacă ei vor să strângă doar, cum l-am spus la noi, la școală, da? E să strângem, să zicem așa, vine pe data de 5. Pe data de 13, trece mașina, scoate 89, la drept, l-a dus acolo, stă o zi, no? Și l-a luat. Așa am vrut să facem și noi, dar ei au hotărât pe 10, noi am... Sunt mai repede. Acum să. Deci, fiind în față de proiect, am discutat chestia. Deci, fiind în față de proiect chestia asta, vedem și noi.
ca să ne lovim cu ei, pentru că noi trebuie să ne cântărim noi personal, să vedem care este. Dar bine să-ți dau o răspunsă la oameni cum am interesat, și pe mine mă deranjează să strângem astăzi și să luăm din... Deci din ecologizare ajungem la alte treburi acum. Să îndepozităm 2 săptămâni, 3 săptămâni. Nu este normal. M-am interesat, ăștia de la Romprest vin o dată când au ei stabilit și se duc prin toate comunele, că nu pleacă numai cu al nostru. Ideea și propunerea mea ar fi să mărim și pe Scorțeni și pe Grigoreni, alegem o zi și luăm numai de pe comuna noastră. Pe... Dar nu vor. O vorbită de nimeni și nu vor. N-are de ce să mă plecă. Deci o zi să ia de pe comuna noastră, mărim pe toată comuna, dacă vreți. Dar acolo noi din ecologizare, ajunge cu cap de infecție, îl ținem la școală unde copiii joc cu fund. Nu numai de infecție, dar vin în câinii, au cusacii. Deci nu este normal să lăsați cu noi la școală. Acum au prezență, nu mai am carbon. Bă, da, după un belon, dacă nu mai e carbon. Am făcut deja. Dată ce a pus carton. Luna nu știu, trebuie pus separat. Eu le-am zis prima dată carton, pus carton, cu plastic și cu tot la un loc. Nu va valora exact zero toată treaba asta. Dacă e plasticul cu dozele nu sunt sau ce este deoparte, cartonul în altă parte, nu valorează nimic. Degeaba e acel tot sacul. Deci și pe sacul ăia e văzut că scrie carton, plastic și pe același sac. Dacă vă uitați în tomberoane care le strâng ei, cartonul este separat, nu este cu plasticul și cu doză. Eu cel puțin așa știu. Și mai e o chestie, dacă tot vreți pentru cântărire și pentru asta, mai faceți încă o zi, tot la fel, dar cu sticlă. Sticla cântărește mult. Dar nu știu ce să pun în sticla. Ăștia de la ARC să nu dau nicio nimic de cu sticlă. Nici n-au specificat măcar cu sticlă. Sticlă la ui tomberoanele astea. Cei de la ADIS sunt lucruri care ar fi obligate. Plătim o cod cu taxă, cu 10 lei. Păi sunt tomberoanele alea mari, nu trebuie să sunt fiecare. Deci și nu dau tomberoane separate pentru... Nu dau tomberoane separate pentru plastic, sticlă. Dar așa trebuie să de ei. Eu dau la urmă. Adică noi plătim 10 lei din an pe an, doar ca să înțelege ceva acolo. Sticla cântărește cel mai mult. Da. Și sunt despre care am dat. Porcar. Ce să fac cu pomerul? Cu pomerul ăla, de ce e pomerul? Mă boală, de ce? Nu mă vrea să duce omul să le arunce la pomerul. Da, care am mai avut, poate, da, cu siguranță, dar... Și mă zic, eu duce și cum ei iau în selecția, ei iau în zile respective. De exemplu, nu, luna asta sunt de 5, luna viitoare sunt de 25. Nu, nu, au o singură. Nu, trebuie să facem, mă zic, asta nu te-am un cuvânt. Azi l-am adresat, mâine să vină și de-aia, ca să îi poate lucra cu teatră. E de corelat activitatea obiectului cu primărie. Da, păi eu vorbim cu ei și eu zic că am luat cu 5 să strângem la Florești. Dar să vorbim de toate trei, și plastic, și hârtie, și sticlă. Da. Sticla, deci sticla, am vorbit, am întrebat, au dat din colț în colț, n-au zis. Sticla, vedeți că sunt tomberoane, de ce le iau? Ia, le duc stic și să-l poșa. Dacă, băi, am donat în doar o dată de zoa sticlul, s-au stricat în portal. Păi, dar nu știu că ai dat în portal. O să dimine, ce pe tomberoane, ce dat. De tomberoane, nici nu mai zic. Da, că tomberoane, zic, de fapt, am văzut. Ideea este de descurajare pentru noi, ca să facem mai cântarea de noi, ca să ia banii primării cât dorim și cum dorim. Asta este părerea mea. O propunere la următoarea colectare pe Florești, la următoarea colectare pe Florești, după ce se ia acolo, nu mai ducem gunoiul în curtea școlii la Florești. Să fie clar, nu este loc acolo să joacă copii, ținem 3 săptămâni, gunoiul. Domnul primar hotărăște și cum e. Îți de acord, îl luați și îl puneți în curtea primăriei, în spate. Acolo și-o vine acolo, să vedem după cum vine acolo. Nu se duce în curtea școlii. Este urât și este, nu este pentru sănătatea copiilor sau celor care stau în zona acolo. Eu am avut cartoane, de exemplu. Nu mi-au luat cartoane. Nu le-au luat? Nu. Ca și după.
Nu știu, le duc vitele la ce?